Salut și bine v-am regăsit la canalul nostru de YouTube IT. Astăzi o să asamblăm un calculator împreună, adică o să vă arăt cum să facem un calculator de la zero, o să vă explic pe detaliate toate etapele. O să-l asamblăm cu niște componente basic, o să folosim un procesor de la Intel, poate data viitoare să vă arăt și unul cu AMD, după aceea o să vă arăt cum să puneți un Windows, cum să faceți un update de BIOS, cum să faceți niște configurări în BIOS. Vedem cât de lung ajunge video dacă nu îl împărțim în două părți. O să începem cu a prezenta componentele. O să avem un procesor de la Intel 14100 i3. O să avem 32 de GB de RAM, că sunt două plăcuțe de 16. Un SSD de la Samsung de 1 TB 980 Pro. O placă de bază de la Gigabyte B760M Gaming, este cea cu wireless. O placă video ca să vedeți cum se instalează, asta nu e nouă, și o sursă de 450 de la Corsair care nu este modulară. Ca să nu mai pierdem timp, o să dăm drumul la treabă și o să vă arăt pe parcursul montării ce vom face. O să începem cu placa de bază. Să facem frumos cu placa de bază. Scoatem placa de bază. Ne uităm să vedem ce mai avem pe aici. Un wireless. Avem niște cabluri SATA și încă un șurub pentru un M2 adițional. Strângem frumos cutia. Cutia nu o aruncăm, o dăm la o parte deocamdată. Scoatem. Girăm frumos placa de bază. Cutia o folosim pe port de suport pentru placa de bază, ca să nu îndoim pinii după spate. Punem placa de bază frumos pe cutie, facem așa. Ia să vedem dacă nimerim mai bine. Cred că acum, ca să vedeți. Așa. Perfect acum. Eu de obicei încep cu M2-ul ca să nu dau grijă, dar mi se pare mie mai ok. Să facem M2-ul. Fiele asta nu să-ți facă niciodată frumos. Aici avem M2-ul, să facem M2-ul, spate. M2-ul se va băga aici. Aveți linia asta care intră și poziționată chiar aici. Apăsați tare odată, să fie în tip și îl vedeți că stă. După aceea, placa aceasta de bază vine cu plate-ul ăsta. Desigilăm frumos chestia asta. Ținem apăsat pe M2 aici și de deasupra lui o să vină poziționată chestia asta. După aceea poziționăm pirul să lipească puțin de M2. Și după aceea strângem. După aceea o să trecem la procesor să-l montăm. Eu o să mai dăm modă veche din cauza că nu-mi place să sară asta tot timpul să fac un poc. Eu îl scot înainte să pun procesorul. Că nu-mi place. După aceea, luăm procesorul, îl desfacem. Aici avem procesorul și aici jos află cur. Luăm procesorul, scoatem de aici. Desfacem cu grijă. Și pe procesor, după cum observați, nu știu, ca să vedem dacă focalizează și sărăcia asta de cameră. Așa, aici aveți jos un semn, unde vă indică poziția procesorului. Pe socketul de la procesor, tot la fel aici aveți un semn, unde vă indică poziția procesorului. Și trebuie să facem așa. Așa. Și aici aveți unde vă indică.
Se ridică frumos, se pune procesorul, colț jos, se pune, îl țineți puțin cu mâna ca așa și aici trageți clema tare, fără frică. După aceea o să luăm culerul. O să vă amețesc puțin de la camera asta, cred că o să faceți frumos și cu vinge. Hai că da. Așa. El vine cu o pastă deja preaplicată. Asta noi acum de față facem pentru voi ca video, în caz că o luați un calculator și vreți să vi montați. De obicei schimb pasta asta. Punem procesorul pe găurile care sunt deja pe placa de bază, după cum le vedeți. Puneți procesorul pe găuri și apăsați X. Odată, țanc, odată, plank, odată și odată. Încercați să le faceți în X. Uitați. După aceea aveți cablu de la procesor, de la culoarul de la procesor, care trebuie să vină aici. Pentru că aici, dacă observați, scrie CPU fan. Și acesta intră frumos aici. Așa, după aceea, așa, o să punem rame. Și de frumos cablul ăsta. Lăsăm jos clemele. Punem ramul în poziție, trebuie să verificăm linia din centru. Asta de aici să vină potrivită cu asta. Și apăsăm în colțuri. Odată. Să audem un clank și clemele se vor ridica. Și a doua plăcuță de memorie. Procedăm la fel. Lăsăm. Punem. Apăsăm. Clank. Cam până aici e gata. Am terminat cu placa de bază. Să prindem puțin după birou. În placa de bază la o parte. Luăm sosa. Facem sosa. Măsuri să vine alimentare și ruburile pentru prindere și sus. Așa, după aceea o să ne apucăm, după ce am scos sursa, o să ne apucăm de carcasă, instalăm un sursa și după aceea să punem placa de bază. Așa că ne apucăm de carcasă, o să facem și noi. Punem și noi geamul ăsta jos. Scoatem și spatele. În carcasă o să vedeți de multe ori chestiile astea agățate pe aici sau prise chiar de un cablu când vine pe aici. Aici o să găsiți bride și șuruburi pentru placa de bază și pentru mai multe. O să vă explic, o să vă arăt
pe parcurs ce șuruburi trebuie să folosim. După aceea, o să luăm sursa. Sursa tot timpul trebuie să vină cu ventilatorul în jos. Băgăm aici. După cum se vede, aici trebuie să vină pe găuri. Luăm ulița cu șuruburile, care aici. 4 șuruburi. Și prindem sursa. Cred că am întâlnit prima dacă ții carcasa așa și strângem. Și a patrulea. Așa și acum trebuie să introduc asta să vă arăt. Astea sunt prinderile, dar ne mai trebuie două din astea. Ia să avem aici sau avem. Nu avem. Aici chiar nu. Îi ținem așa ceva, dar le luăm pe cele de jos, de aici. Pentru asta, dacă în caz că nu aveți o șurubență din aceasta, folosiți un patent. Stați că nu. Așa, folosiți un patent. Desfac aici. Și punem aici. Acum deci acum folosim că dacă nu o să după este MRTX. Punem tot aici unde scriu M. Și tot aici o să știm că așa, luăm placa de bază și o punem pe poziție, aici. Poziția este indicată în mare parte de gaura de ieșire pentru portul plate, cum ar fi. Această placă de bază nu conține plate din acela care se pune, pentru dacă în caz că aveți cu plate din acela, luați plate-ul, îl puneți din interior către exterior și apăsați. Orientați și voi de obicei, jos sunt mufele de căști, de jack-urile, adică și împingeți de aici din interior către exterior, până face clank clank și se cam prinde. Așa, acum hai să punem șuruburile la placa de bază, să desfacem de aici și o să vă arăt ce tip de șuruburi trebuie să prindeți. Acestea sunt șuruburi, tipul de șuruburi. Sunt puțin mai late așa. Luați și băgați unde vreți prima oară, dacă montați în poziția asta. Încercați să nu strângeți foarte tare, adică să nu strângeți deloc tare, nu că foarte tare. Când simțiți la mână că s-a cam terminat strânsul, nu forțați.
După ce pun toate șuruburile, după ce am pus toate șuruburile, acum trebuie să mufăm procesorul și placa de bază. Haideți să vă și arăt. Din sursă aveți mufa care scrie pe ea CPU. Aceasta o să iasă sus aici pentru procesor. Băgăm după aceea. Și aceasta pentru placa de bază. Așa. Mufa de procesor vine aici. Clemele în exterior. Puneți, lăsați apă cu clank, gata. Cea de placă de bază se pune tot așa pe poziție, clema de prindere către exterior. Clank și asta a fost. Acum o să trecem la celelalte mufe. Trebuie să reglăm și noi camera. Așa, după aceea am băgat mufele și acum aici avem un HD audio și un USB 2.0. HD audio are aici lipsă un dinte și pe placa de bază de obicei este, da să vă arăt, secunde, face mai mult spațiu aici, este situat aici. O să-l vedeți, oricum scrie sub el, vă uitați cum e, de obicei dintele lipsă este în josul plăcii. Ați băgat, ok. După aceea aveți USB și o să le vedeți pe aici. De obicei, oricum este scris, vedeți lipsă este sus. Trebuie să-l băgați în oricare, mai este și acesta. Acum depinde de fiecare placă de bază. După aceea avem mufele de power și HDD LED. Începem cu HDD LED. Pe el o să vedeți că aveți un plus și un minus, trebuie să țineți cont de el. Vă uitați pe placa de bază unde scrie că e plusul și îl puneți pe prima de jos. După aceea avem power, care nu contează, dar sunt următoarele două. Și avem resetul, care sunt cele de jos. Vă dați cu power. Așa. Am cam terminat cu partea asta de asamblare, pus totul, conectică tot cu așa. Trecem la partea puțin de cable management. Că vă dau așa niște chestii. Mai avem de pus de la fan un vent. Ia să vedem dacă avem pe aici. Să scoatem. Fanurile de carcasă. Am scos bine. Aici, tot la fel, scrie sistem fan, punem și noi aici. Așa. Și am cam terminat cu partea asta, să zic, de tot ce trebuie pus pe placa de bază. Deci și la placa de bază după. Mai ne păstrăm din sursă decât cablul acesta unde scrie PCIe, ca să avem alimentare pentru placa video. O scoatem pe aici. Așa. Am fost atent, dar contează, nu prea mi-am făcut. Am bădigat pe aici firele, dar contează, vreau să vă arăt niște chestii. De obicei vedeți pe carcasă tot timpul bulburi din astea ridicate așa. Astea sunt fix făcute ca să bagi o bridă. Așa, să bagi o bridă
să poți să strângi și să-ți prinzi cablu. Prinzi cum vrei, faci de cât consideri tu și începi să-ți aranjezi cablurile. Încerca să fie cât mai liberă zona asta de aici. La fel și cu celelalte cabluri, băgați pe unde găsiți din astea și încercați să vă prindeți cablurile. O să stăm acum să facem complet. V-am arătat doar așa niște hinturi cum ar trebui să fim. După aceea, la sus să știți, mai aveți SATA și modem. SATA să mai îl folosiți dacă aveți un SSD, un hard, etc. De alimentat fanuri, poate extra, mai multe. Acum, să întoarcem iar carcasa și o să montăm placa video. 2 secunde să fac eu aici. Luați și rupeți de aici cele două. Încep cu grijă, mișcări, urce stânga-dreapta că să vor. Una a fugit, mai avem unul. Așa. Am rupt. În placa video. O băgăm în slotul acesta. Apăsăm. A făcut clank, s-a ridicat cel care blochează. Luăm un șurub din acesta. Vedeți, mai grosuț aici în capăt. O luăm și îl punem aici. Ca să oprim placa video. Asta putem să strângem mai tare, dacă vreți. Și până înapoi. Aici placa video trebuie alimentată. Mă face asta. Ne uităm de cât pine avem nevoie. Noi avem nevoie de 8. Băgăm și nu fac. Să aranjăm mai formă. Așa. Și acum strângem papă, să vedem. Pornim butonul de la sursă din spate și am dat power și a plecat. Să-mi iau și o camera asta de aici acum, că mai am nevoie de ea. Eu zic că o să-l facem în 2 părți video. Video următor o să fie pe acest calculator care l-am făcut, cum instalăm Windows-ul, cum facem update de BIOS, cum setăm RAM-ii și până data viitoare vă doresc Windows-uri curate și ne auzim!